Salutare internet, eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar astăzi vă prezint un nou model de la Xiaomi și anume Redmi 6 Note Pro, Redmi Note 6 Pro. Cam asta ar fi cutia portocalie de la Xiaomi. Ce voiam eu să vă spun? Trăim în 2018 și telefoanele au ajuns să aibă un preț atât de mic și o performanță atât de bună, cel puțin mid-range-urile, cum ar fi în cazul acestui telefon. Stau și mă întreb oare când o să cumpărăm o pungă de pufuleți și să primim ca surpriză un smartphone. Acest telefon se găsește în jurul prețului de 1100 de lei, 11 milioane. Și are performanțe destul de bune, dual camera, un display Full HD+. Hai să deschidem cutia să vedem ce găsim înăuntru. Era să uit. Mulți dintre voi mi-a spus întrebarea dacă A6 Plus este bun sau este rezistent la apă sau e ceva de capul lui practic. Da, este un telefon foarte bun, nu este rezistent la apă, în schimb are o construcție destul de bună, se simte foarte bine în mână. De asemenea, este un telefon mai mult decât decent pentru Facebook, Instagram, YouTube, Netflix și cam atât. Și light gaming, dar gândește-te că în PUBG sau în asfalt nouă rezoluția este dată la minimum. Așadar, nu o să poți să te bucuri de o experiență de gaming extraordinară. De asemenea, calitatea audio pe căști este foarte bună. Bun, mergem mai departe. Marius F. Arcas mă întreabă: salut Dragoș, vreau să-mi cumpăr un telefon, dar n-am idee ce mi-aș cumpăra mai exact. A7 2018, P20 Lite sau Mate 20 Lite. Eu vreau și pentru performanță, dar și pentru poze. Crezi că da, ar merita? Ei bine, personal aș alege A7 dacă ar fi să iau în considerare și performanța foto. Practic, la capitolul fotografie, A7 este mai bun decât celelalte două și aș putea să renunț la faptul că nu are USB Type-C și Fast Charge. De asemenea, are o construcție premium, iar sistemul de operare este mult mai versatil și mult mai flexibil decât Emotion UI pe care îl găsești în cazul lui P20 Lite sau Mate 20 Lite. Mai departe, Maxim Gaming 2 mă întreabă de Diaxa Smart Choice. Ei bine, Diaxa Smart Choice este un calculator de gaming pentru cei care au un buget destul de limitat. Cu toate acestea, poți să te joci Dota, CSGO, LOL sau genul acesta de jocuri fără absolut nicio problemă. În cazul lui GTA 5 va trebui să scazi puțin rezoluția pentru a avea un gameplay destul de fluid, însă vine cu un avantaj, este destul de ieftin, te poți bucura de aproape orice joc și este foarte ușor upgradabil în timp. O să facem review și la Galaxy A9 imediat cum vine pe mâna noastră și apucăm să-l desfacem și să-l testăm. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Haideți să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Ei, e cam încăpățânată această cutie. Ai! Eu nu vreau să se desfac. Așa, bun. La prima vedere suntem întâmpinați de telefon, pe care îl voi da la o parte și voi reveni asupra lui mai târziu. Sub acest căpăcel, care este de fapt un plic, cheița pentru slotul SIM, manual de utilizare neinteresant. Aici am o husă de silicon neagră transparent, foarte drăguț din partea lor. Aici avem încărcătorul de 5V 2A, dar nu văd să scrie că ar suporta Fast Charge. În orice caz, 2A se va încărca destul de repede și cablul de alimentare și transfer date USB, micro USB. Hai măi, serios. Redmi Note 6 Pro este un telefon cu un design modern și prin modern mă refer la prezența notch-ului și a ecranului care are colțuri curbate. Panoul IPS măsoară în diagonală 6,26 inch, are unghiuri de vizualizare mari, iar culorile sunt reproduse cu o acuratețe foarte bună. De asemenea, datorită luminozității peste medie, este ușor de citit în lumină puternică. Bretonul ascunde senzorii pentru luminozitate și proximitate, difuzorul pentru apeluri, un LED de notificare și cele două camere, una de 20 de megapixel și alta de 2 megapixel, despre care voi vorbi puțin mai târziu. Mergem către spatele telefonului, unde aici găsim
senzorul de amprentă, cele două camere și un blitz dual LED. De asemenea, există și logo-ul producătorului în partea de jos a telefonului. Pe rama din dreapta găsim butonul de power și cele două butoane de volum, iar pe cea din stânga sertarul pentru cartelele SIM. În partea superioară a telefonului avem un emițător infraroșu, microfonul secundar și o mufă audio tip jack 3.5. La baza telefonului găsim grilele pentru difuzor și microfonul principal, de asemenea în mijlocul acestora găsim și mufa de încărcare și transfer date tip micro USB. Per total îmi place acest telefon, se simte foarte bine în mână, inclusiv când îl ții în poziția orizontală ca atunci când te joci sau te-ai uitat la un film. Îmi place construcția din aluminiu și sticlă pe față. Singurul lucru pe care aș putea să-l comentez este absența mufei tip C. Cam atât. În rest, mi se pare un telefon foarte bine construit, cântărește undeva la 182 de grame, probabil și datorită bateriei, care este de 4000 de mAh. Per total, este un telefon foarte arătos, foarte elegant, se simte foarte bine în mână, nu alunecă precum un telefon de sticlă și are o aderență destul de bună. La capitolul software, telefonul rulează sistemul de operare Android 8.1.0 Oreo, peste care cei de la Xiaomi au adăugat versiunea MIUI 9.6 global stabil. Un aspect interesant care mi-a plăcut întotdeauna la acest producător este posibilitatea de a folosi butoanele de navigare sau gesturile. De asemenea, avem și o opțiune de a ascunde notch-ul, însă am să-l las aici pentru acest videoclip. Haideți să ne uităm puțin și la aplicația pentru radio, care mie îmi place destul de mult, foarte simplistă. Dacă am apăsat pe buton îmi pornește aplicația, am opțiuni de a înregistra. Mie îmi place să văd asta în 2018, o să-mi spui că sunt demodat. Interfața se mișcă foarte rapid, nu are lag, nu are sacadări, este o experiență destul de fluidă. Haideți să ne uităm și în testele sintetice, însă țin să menționez că pe acest model Geekbench 4 nu a vrut să funcționeze. Nu-mi dau seama de ce, probabil este o eroare ori de pe Play Store, ori din sistemul de operare MIUI, ori habar nu am. Însă AnTuTu Benchmark a funcționat și am scos 113.833 de puncte. Este un scor destul de bun pentru un mid-range. Haideți să ne și jucăm puțin. Telefonul s-a descurcat bine, inclusiv la gaming. Bineînțeles, cu setările grafice date la minimum și cu ocazionale sacadări. Chiar și așa am putut să mă bucur de o experiență de joc foarte bună, iar telefonul nu s-a încins deloc, doar s-a încălzit foarte puțin în zona procesorului. Hai să vorbim puțin și despre camerele acestui telefon. Pe spate avem 12 megapixeli f1.9 cu 5 megapixeli f2.0 și, după cum am spus și la începutul videoclipului, pe față avem de asemenea două camere. Prima este de 20 de megapixeli f2.0, iar cea de-a doua este de doar 2 megapixeli și este folosită pentru crearea efectului de bokeh, exact ca și în cazul celei de 5 megapixeli de pe spate. Fotografiile arată extraordinar pentru un telefon care costă 1100 de lei. Rezoluția este bună, nivelul de detaliu este destul de ridicat, iar balanța dintre contrast și saturație de asemenea este și ea foarte bună. Inclusiv efectul de bokeh este foarte detaliat, bineînțeles doar în condiții de luminozitate bună. În concluzie, Xiaomi Redmi Note 6 Pro este mid-range-ul perfect, din punctul meu de vedere. Și de ce spun asta? Ei bine, sticlă pe față, aluminiu pe spate, practic o construcție asemănătoare cu acelor telefoane premium, care sar de 1500 de lei în sus, deși până în 2000 de lei e cam mid-range. Dar nu aici voiam să ajung, ci tot ce voiam să spun e că pentru un preț foarte mic ai o construcție foarte bună. De asemenea, procesorul poate fi asemănat cu un flagship din 2016 la performanță sau în scorurile din testele sintetice. Memoria RAM este generoasă și ai de ales între 4 sau 6 GB RAM sau 3 GB RAM. Ecranul este foarte bun, ai o rezoluție Full HD+. Ca o alternativă la acest produs ai putea alege Samsung Galaxy A6 Plus pentru ecranul Super AMOLED, experiența Dolby Audio și o cameră puțin mai bună, și anume 16 megapixeli cu f1.7, însă nu ai setări avansate la fel de multe câte ai pe acest model. Sau, în cazul în care vrei o baterie mai mare și o experiență Android stock, ai putea alege Asus Zenfone Max Pro, deoarece rulează sistemul de operare Android 8.1 Oreo stock,
fix cum e el de la Google și are o baterie de 5000 de mAh. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Redmi Note 6 Pro. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate, iar până data viitoare, care e midrange-ul tău preferat?